Salutare, prieteni! Salutare toți cei care sunt acum în direct sau veți privi în reluare. Eu doar să verific dacă suntem live. Sper că mă vedeți și mă auziți bine. Cine este acum alături de mine, vă rog, da, să-mi confirmați că se vede și se aude. Și în câteva secunde începem tema pe care astăzi am anunțat-o și anume faptul că vom vorbi despre nevoile copiilor. Până începem, vreau să fac un mic anunț, da, care cred că o să vă placă și să vă spun că cei care vor distribui acest live, fie că ați fost în direct, fie că îl priviți în reluare, veți participa la o tombolă. Și în ce constă această tombolă? Va fi o tombolă unde veți putea beneficia, primi cadou participarea la următorul meu program transformațional, care începe curând. Voi reveni cu mai multe detalii acum în luna octombrie și câștigătorul acestei tombole va beneficia și de o carte din partea mea care se numește Cum să ne creștem băieții sau fetele în secolul 21. Deja fiecare va alege una din aceste, aveți posibilitatea, da, să alegeți una din aceste cărți minunate, pe care eu la moment nu am găsit-o, da, am vrut să vă arăt, fiindcă asta a fost prima mea carte cu care am început eu ce ține de educația copiilor, anume în partea asta psihologică, să zic așa, sau să înțeleg mai bine copiii, să-mi înțeleg copiii. Eu fiind atunci mămică de 2 băieței, abia la 2 băieți, da, am hotărât că am nevoie de mai multă informație în această direcție. Și astăzi noi vom discuta, cum vă spuneam, despre nevoile copiilor. Cei prezenți, da, vreau să vă întreb, cum credeți voi, diferă nevoile copiilor de la vârstă la vârstă sau diferă nevoile copiilor de nevoile maturilor sau oarecum au o oarecare tangență? Fiindcă vrem noi, nu vrem, dar totuși este o oarecare tangență între nevoile în genere, da? Fiindcă eu vreau astăzi să mă mai opresc mai mult la nevoile psihologice, dar în principiu voi trece prin toate nevoile și atunci când ascultați, auziți de nevoi, da? Ce prima vă vine în minte? Fiindcă noi, de obicei, marea majoritate, ne tragem, da, să zic așa, din bunii străbunii care au trecut printr-o perioadă grea și anume perioada de război și practic atunci chiar era acea nevoie de a avea ce mânca, da, sau de a fi în siguranță, da, și deseori veți întâlni în discuțiile cu cei maturi, părinții noștri, bunii, străbunii, care, în primul rând, prima lor întrebare va fi: ai mâncat astăzi? Și pe urmă, da, te va întreba cum te simți, fiindcă, cu adevărat, în subconștientul nostru, în structura noastră genetică, au rămas acele memorii, da, din codul genetic, care le trăim noi astăzi. Dar se poate de modificat, fiindcă știți foarte bine că dacă nu mai este ce să mâncăm la moment, păi nu știu. În fine, referitor la nevoi, vreau să specific faptul că noi, atât copiii cât și maturii, au la bază, să spun așa, 5 nevoi, care au fost grupate de către Maslow și cred că ați auzit de piramida lui Maslow, care spune că la bază, cu adevărat, sunt acele nevoi fiziologice, da? Să mâncăm, să dormim,
să obținem un cadru psihologic de benefic, da? Și în cadrul nevoilor fiziologice, nevoile fiziologice stau la bază. Așa că atunci când vorbim despre nevoi, și anume nevoile fiziologice, pe lângă hrană, apă, somn și mai avem nevoie de acel aer, da, care să-l respirăm. Și aici ne aducem aminte de discuțiile noastre în primele ediții, când vorbeam despre acel mod sănătos de viață care poate să ne asigure. Și iată, și Maslow spune că la bază totuși stă acel mod sănătos de viață, fiindcă noi vorbeam de acele patru, de fapt, grupe de factori care ne influențează viața, și anume modul de viață, da, asistența medicală, mediul ambient și, ajutați-mă, a patrulea care este? L-am pierdut pe drum, da? Ceea ce ține de următoarele nevoi, conform lui Maslow, este nevoia de securitate. Atunci când noi avem nevoie să ne simțim în siguranță, atât corpul fizic, cât și în resursele noastre, prioritățile noastre, fiindcă și foarte important, da, că atunci când noi ne simțim în siguranță, indiferent unde ne aflăm, fie acasă, fie în transport, fie la serviciu, fie într-o călătorie, fie în țară, fie în afara țării, fie zi, fie noapte, e foarte important, da, să ne simțim în siguranță, fiindcă voi știți foarte bine că atunci când simți o neliniște, o nesiguranță, nu funcționezi precum ar fi de dorit, da? Și de asta, dar în special pentru copii, nevoia asta de siguranță foarte mult contează, fiindcă un copil când se simte în siguranță, desigur că are și cine îi oferă în genere această siguranță? Desigur că maturii. Fiindcă dacă nu s-ar simți copilul în siguranță, copilul începe să plângă, da, să fie gălăgios, să-și caute acea siguranță, da, anume în persoanele care îi sunt alături. Și referitor la siguranță, iată, siguranța anume, de exemplu, noi să fim în siguranță, da, ca să nu fim agresați, da, sau să nu fim puși într-un anumit pericol. Și această nevoie, noi o să mai revenim, dar iată, voi știți, da, foarte bine când sunt acele nevoi, când copilul începe a învăța ceva, da, el vrea totul să testeze, tot locul să se bagă, da, să-și pune mânuțele. Și atunci, în momentul când vezi copilul tău se duce la o priză, da, și știi că acolo vine curent electric, și sigur că prima ta reacție ce va fi? Da, repede vei pleca ca să-i ofere acea siguranță, fiindcă el nu înțelege și asta vine cu timpul. De ce este această nevoie de a fi în siguranță? Fiindcă în cazul când noi nu suntem în siguranță, este un pericol atât pentru noi cât și pentru cei din jur. Mai ales în cazul copiilor, când e necesar să fie un matur sau chiar ceilalți copii care pot să-l atenționeze și pot să-i spună, da? Fiindcă chiar și copiii pe unul pe alții, da? Odată ce alt copil știe când este un pericol într-o anumită situație, el poate să atenționeze celălalt copil ca să nu-i se întâmple nimic. Altă nevoie, conform lui Maslow, este nevoia de apartenență. Și voi știți că acea nevoie de apartenență sunt acel grup social, prietenii, relațiile, fie în familie, fie acasă, fie cu partenerul, da, odată cu creșterea. Și copiii au nevoie de această apartenență, fiindcă noi vorbim foarte des de acea socializare. Copiii merg la grădiniță să socializeze, fiindcă odată ce a ajuns în rândurile copiilor de grădiniță, copiii au nevoie și sigur că asta începe mult mai devreme, fiindcă da, copilul nu s-a născut și stă acasă închis cu mămica, da. Mai sunt și așa situații, fiindcă oarecum sunt unele mămici care sunt super protective, da, și acest fapt vine de obicei din propria educație,
fie din lipsa de neîncredere, fie din lipsa de nu se simte acea siguranță ea proprie și ca să protejeze copilul ei, da, oarecum alege mai bine să nu interacționeze cu lumea înconjurătoare. Și oarecum și da, ultima perioadă, ultimele evenimente globale care s-au întâmplat, oarecum ne-au pus, da, să vedem care este valoarea în genere la socializare. Fiindcă atunci când am fost închiși în casă, da, din nevoi globale, da, nu o să intru știți voi foarte bine. Și următoarea nevoie care Maslow o scoate în evidență este nevoia de stimă. Fiindcă voi cunoașteți foarte bine că atunci când avem stima de sine scăzută, noi nu ne putem exprima, nu ne putem oferi valoare, așteptăm alții, da, să ne valorizeze și asta ne pune o amprentă în viața noastră și asta începe din copilărie. Sigur că e necesar ca noi să nu mergem în foarte multe, în acele extreme și să avem acea încredere în sine și respectul de sine ca să putem împărtăși acea încredere și respect față de oameni. Fiindcă de obicei omul atunci când are și copiii, da, în principal, atunci când ei nu știu ce e asta stimă de sine, nu știu ce e acel respect și încredere în sine, sigur că asta îi influențează fonul lor atât psihologic cât și celelalte aspecte. Fiindcă voi cunoașteți foarte bine că eu am o abordare holistică și sunt ferm convinsă că dacă sunt în echilibru acele trei noțiuni, da? Corpul, starea psihologică și starea emoțională, păi, sau cum le mai spun eu, corp, minte și suflet, când sunt într-un echilibru, noi putem să funcționăm la capacitatea noastră maximă. Atunci când neglijăm una din ele, practic noi furăm din cealaltă, fiindcă dacă nu este acoperită partea psihologică și da, ne punem accent doar ca copilul să fie bine hrănit, să fie bine îmbrăcat, să fie la timp să doarmă și toate celelalte, dar fonul psihologic îl lăsăm, strigăm sau ne comportăm indiferent în anumite situații, asta îi afectează starea lui atât psihologică cât și emoțională și cu timpul, devenind adult, copilul manifestă anumite comportamente care vin anume din copilărie. Eu știu, la sigur că voi ați auzit, da, atunci când medicina nu are o explicație, da, ea pasează pe genetică și acum în era când este atât de mult pus accent pe autodezvoltare, pe dezvoltarea personală, această neînțelegere, da, a sinelui, da, și mulți afirmă că vine din copilărie. Și dacă veți analiza, începând cu sine, da, cum voi v-ați simțit în copilărie, care a fost mediul psihologic în care voi ați trăit, ce necesități vi s-au satisfăcut sau nu, veți observa cât de multe convingeri limitative avem care vin din copilărie și practic ele atât de mult ne influențează viața noastră că noi nu mai știm în ce să credem, da? În ce spunem accent, că vrem și una, vrem și alta, vrem și cealaltă, da? Vrem și să călătorim, vrem și copiii să petrecem timp, vrem și nouă să ne acordăm mai multă atenție. Însă acel dezechilibru format din acele convingeri limitative pe care le avem încă din copilărie, ba chiar îmi permit să zic că ele pot veni chiar și din perioada intrauterină, pentru că noi spunem că copiii, da, e mic și nu simt sau ce înțelege el în această perioadă. Dar s-a demonstrat și prin diverse studii că foarte multe ne influențează starea emoțională a mamei din timpul sarcinii. Și oarecum eu optez pentru acel echilibru. Noi deseori suntem tentați să mergem în extreme, fie da, oferim prea multă libertate,
fie oferim prea multă strictețe. Și foarte bine atunci când avem nevoie de, când o formăm acel echilibru. Fiindcă un om doar în echilibru poate să funcționeze în conformitate cu ceea ce se întâmplă în jurul lui. Pentru că atunci când suntem puși în anumite extreme, da, fie că este foarte bine, și asta este foarte bine, da, întotdeauna putem să ne punem întrebarea, da, cum poate fi mai bine de atât? Da, și atunci când este foarte rău, da, sigur că noi tindem ca să facem acel echilibru, ca să fie, să ne simțim și să ne satisfacem acele nevoi pe care iată, le-a scos în evidență în piramida lui Maslow. Și spuneam despre nevoile fiziologice, nevoile de securitate, nevoile de apartenență și nevoile de stimul. Și ultima, care practic este în vârf și nu e atât de... Dacă vă amintiți, cred că cunoașteți și despre piramida alimentară, când știm că la bază este acea consum de apă, activitate fizică și produse alimentare pe bază de făinoase. Vedem că odată cu trecerea și ajungem în vârf când sunt acele dulciuri, când nu ne fac foarte bine. Păi iată ce ține de piramida lui Maslow cu ultima necesitate, ultima nevoie de care are nevoie o persoană, un copil, un adult, indiferent, este autorealizarea. Și iată aici, la autorealizare, este atunci când noi lucrăm cu acceptarea stărilor de fapt. Eu sper că voi mă auziți bine, da? Lipsa prejudecăților, moralitatea, creativitatea. În genere, aici, practic, se concentrează tot ce ține de dezvoltare personală, aș spune eu, fiindcă atunci când noi ne autorealizăm, indiferent, ca părinte, ca adult, ca funcționar, da, ca angajat sau antreprenor sau indiferent care ocupație avem, ne autorealizăm ca personalitate în general, păi simțim că nu am trăit în zadar, da? Și avem acea posibilitate de a ne manifesta și a dărui din preaplinul pe care l-am acumulat. Și atât din toate aceste nevoi, vreau să vă îndemn să vă luați un pic de timp și să vă întrebați care din aceste nevoi psihologice sunt cel mai bine de voi satisfăcute. Care nevoi necesită la moment o mai mare atenție? Și sigur că nu neglijând pe celelalte, fiindcă, cum am menționat și mai sus, atunci când neglijezi o anumită nevoie, nu ai acea armonie de care are nevoie un om ca să funcționeze în continuare. Și acum, în continuare, vreau să atenționez despre acele 3 nevoi psihologice ale copiilor, de bază, da? Și nu atât cred că a copiilor, cât eu cred că sunt raportate și la maturi, și vreau să vă prezint una din cărțile pe care eu le-am citit odată cu cele 3 nevoi psihologice de bază ale copiilor, care mi-a adus atâta claritate și atâta înțelepciune în educația și înțelegerea în genere a copiilor mei. Fiindcă acum 5 ani, când am cunoscut-o pe Urania Cremene și am avut acces la cartea ei, păi mi s-au deschis așa ochii larg, da, și am înțeles cum se poate mai bine, da, de gestionat în genere fiecare situație, fiecare nevoie, începând cu nevoile lui Maslow, și cum am putea noi, prin nevoi, satisfăcând nevoile psihologice de bază ale copiilor, putem să le satisfacem și celelalte nevoi conform lui Maslow. Și acele 3 nevoi
sunt foarte simple. Eu prima dată când m-am întâlnit cu ele, cu adevărat s-au făcut așa o claritate și cu toate că încă învăț, da, nu pot să spun că le aplic de fiecare dată, da, fiindcă sunt și eu ființă vie și mai șchiopătez, să zic așa. Dar am înțeles foarte bine că atât copiii, ca ulterior să înțeleg că atât și maturii, au nevoie de acele 3 nevoi psihologice de bază. Și care sunt acestea? Este nevoie de conectare, este nevoie de competență și nevoie de control sau autonomie. Păi nevoia de conectare este atunci când avem nevoie să fim conectați cu cei din jur. Iată, o să vorbesc mai mult acum, fiindcă am anunțat că o să vorbim mai mult despre nevoile copiilor, o să vorbesc anume despre relația între părinte și copil. Și atunci când vorbim despre nevoia de competență, nevoia de conectare, îmi cer scuze, nevoia de conectare este nevoie de a fi văzuți, de a fi observați, de a fi, alo, eu sunt aici. Da, cunoașteți voi situațiile când copiii voștri da, vorbesc cu voi, da, și voi undeva sunteți ocupați, da, sau ceva faceți și copiii efectiv îți iau fața și se întorc la ei. Ei, mami, eu sunt aici, ascultă-mă, eu vreau să fiu văzut, vreau să fiu valorizat, să fiu respectat. Da? Este nevoia de a ne simți în pielea noastră și conectați. Iată, aceasta presupune nevoia de conectare. Nevoie de competență, o altă nevoie care se referă la nevoia de atunci când vrem să demonstrăm că suntem capabili. Da? Nu să demonstrăm, dar uite, să fim înțeleși, da, că noi știm, că noi putem reuși. Este nevoie de competență. Și deseori, în cazul copiilor, este atunci când da, copilul începe da, să facă anumite lucruri da, și el vrea să înțeleagă da, că el poate și tu vrei să-i legi papuceile, nu eu, lasă eu, fac eu, vreau eu primul. Da? Sunt aceste momente când copilul are nevoie să îi se satisfacă acea nevoie de competență. Și următoarea nevoie este nevoia de autonomie sau de control, cum am mai spus. Această nevoie este atunci când copilul are nevoie de a lua decizii, să satisfacă da, nevoie de a lua el anumite decizii. Pentru că dacă, de exemplu, et copil dimineața, eu nu asta vreau să mă îmbrac, eu vreau în cealaltă, da? Și oarecum copilul vrea să țină, da, dacă pot așa să mă exprim, mâna pe puls, dacă el poate, el vrea să învețe, anume el deține controlul în anumite situații. Și doar atunci când avem toate aceste nevoi satisfăcute, putem resimți acea stare de bine. Pentru că astfel devenim mai încrezuți în sine, astfel devenim, ne scoatem în evidență acea valoare a noastră. Vreau să mă uit peste chat și dacă aveți careva întrebări, eu cu mare drag o să revin. Da, bună dimineața tuturor. Eu îmi cer scuze dacă eu când mă ia valul să povestesc ceva, uit că mai este chat, uit că ar mai trebui să răspund și la careva întrebări. Așa că voi, dacă aveți anumite situații, da, pe care ați vrea să auziți un răspuns la moment, cu mare drag puteți să scrieți în chat, eu voi citi chat-ul și vă răspund din ceea ce cunosc eu. Fiindcă, cu adevărat, eu, de exemplu, iată, dacă ați fost cu noi de la început, am vorbit la început că aveți șansa, distribuind acest live, să primiți cadou accesul la următorul meu program transformațional care va începe curând. Voi veni cu mai multe detalii și o carte, da? La alegere, fie cartea Cum să ne creștem băieții sau fetele în secolul 21. Eu cu acea carte am început. De ce? Da, fiindcă eu am băieți
și atunci aveam, da, doi băieți și mă gândeam că dacă voi avea fată, când voi avea fată, voi cumpăra și cealaltă carte. Dar oricum am dorința să o citesc și pe cealaltă, fiindcă mă întâlnesc, da, sigur că cu femei care au mame, da, de fetițe și aș vrea să le înțeleg mai bine, dar știind aceste nevoi, da, de bază, despre care am vorbit anterior, noi putem să formăm un echilibru, da, între noi și copiii noștri. Și este atât de important când se creează această conexiune, această legătură strânsă între părinți și copii, între adulți și copii. Fiindcă noi, desigur, da, să ne avem tendința, da, taci acolo că eu știu mai bine, sau și poți ști tu la 2 ani, sau mare lucru mai poți și tu, sau las că fac eu. Asta cu care eu m-am confruntat și vreau să vă spun care este ce am făcut eu diferit. Las că eu, că știu că acuși dacă îi dau voie să fac anumite lucruri, o să trebuiască pe urmă să strâng sau să fac, nu o să fac cum trebuie și el o să facă, de exemplu, mai mult timp și noi avem nevoie repede să ieșim. Spre exemplu, da? Avem nevoie să ne ducem pe școală, grădiniță și toate celelalte. Și de obicei, iată, cu a 3-lea copil, cu toate că acum, atunci am început să aflu mai mult despre psihologia copiilor, am început eu să fac, eu îl îmbrăcam, hai, la 2 ani, ok, la 3 ani, ok, la 4-5, deja când la 6 ani, când eu așteptam de la copilul meu ca el singur să aibă tendința, da, ca el să se îmbrace, da, ca el să-și gătească hăinuțele sau ceva în direcția asta. Și am început să cer de la el, hai tu îmbracă-te, hai, deja ești mare, deja ești... Și am primit așa refuz, să zic, da, sau da, cum asta eu, de ce eu? Până amuia făceai tu și amuia eu, cum asta? Fiindcă, și am înțeles atunci, la un moment dat, că a fost greșeala mea, fiindcă noi, și deseori eu țin minte că la grădiniță, educatoarele, da, că noi îi luam de la grădiniță repede să ne îmbrăcăm, că întârziem la autobuz, că trebuie să reușim în altă parte și toate celelalte, și hai repede, eu să te îmbrac, eu să te încalț și am ieșit și am plecat. Păi, și educatoarele deseori îmi spuneau, lasă-l singur, lasă-l el singur, da, să se îmbrace, să se încalțe, dar așa cum poate el, fiindcă astfel el își satisface acea nevoie de competență și de control totodată. Dar noi, din neștiință deseori și poate că și din ignoranță, nu avem acea răbdare sau nu facem lucrurile cum ar fi de dorit. Ca ultima perioadă să-mi scot, da, acest obicei și să am încredere în copilul meu că el poate, că el, da, poate cu 5-10 minute mai devreme ne trezim sau undeva o să ajungem cu 5-10 minute mai târziu. Nu este foarte grav, da, acest fapt. Asta totul se învață, pentru că noi cunoaștem foarte bine că atunci când noi, de exemplu, este o perioadă, avem noi necesitatea de a face anumite lucruri, să se întâmple, da, noi am vrea, de exemplu, peste noapte sau peste jumătate de 6 luni să se nască un copil, dar ca să se nască un copil sănătos este nevoie de 9 luni, da. Ca să se coacă o anumită plantă, ca să savurăm din acel fruct cu aromă deosebită, el are nevoie de o anumită perioadă. Și nu putem noi să intervenim foarte mult ca să grăbim, fiindcă dacă vom grăbi, practic nu va fi rezultatul de care noi îl așteptăm. Și foarte, foarte important ca să începem cu sine. Iată, asta am conștientizat în ultima perioadă și am înțeles că e inutil, practic, să încerci să educi pe altul atunci când tu nu ești în armonie cu tine. Fiecare schimbare începe cu sine. Iată, asta este o concluzie la care eu am ajuns
practic, da, că la nivel de conștient, da, la nivel de gânduri, rula, da, această informație. Însă, la nivel de subconștient, la nivel de înțelegere psihologică, emoțională și, în genere, cu toată ființa, am început să înțeleg că de curând, da, că faptul că noi atunci când începem cu sine și facem schimbările la propria persoană, veți obține rezultate fenomenale. Dar când avem doar cerințe, da, fiindcă spuneți-mi, vă rog, cine este, da, voi cred că ați auzit în educația copiilor că noi cerem, da, duci și fă ceilaltă, da, duc adă apă, duci de la găini sau pune haina sau cui de noi îi place ca toată ziua, da, să-i se dea anumite ordine. Nimănui nu-i place. De asta sunt diferite tehnici și cu copiii și cu maturii inclusiv, sunt tehnici de cooperare, de înțelegere și foarte în această carte veți găsi 18 tehnici care vă vor ajuta să satisfaceți toate cele 3 nevoi psihologice de bază ale copiilor, inclusiv a maturilor, fiindcă noi oarecum suntem o continuare a acelui copil și încă mai profund, dacă noi ca maturi nu am satisfăcut acel copil interior la o anumită perioadă și nu am satisfăcut acele nevoi la o anumită perioadă a copilului nostru interior, el tot suferă. Și doar atunci când vrem să schimbăm, vrem să facem o anumită schimbare, de asta și spun, începem cu sine. Pentru că atunci când este satisfăcut și este în armonie acel copil interior, noi putem să, iarăși mă repet, să funcționăm la viteză maximă, să zic așa, sau cum aș putea să mă exprim. Bine, dragii mei, eu cam asta am vrut să vă spun, da, am trecut prin toate cele nevoi psihologice, nevoi în genere, nevoia copiilor, inclusiv a maturilor și iarăși reamintesc că începeți cu sine orice schimbare, dați mai departe cei mai buni din voi, asigurați acele nevoi pentru copii, fiindcă ei sunt acea grupă vulnerabilă și iată, acum fiind în diferite proiecte și discutând zilele trecute chiar cu o grupă de lucru referitor la diferite cazuri, da, care se întâmplă în Republica noastră și nu numai, fiindcă nu e numai în Republica noastră diferite situații când copiii nu li se satisfac acele nevoi de bază în genere care le-a specificat și Maslow și nu li se acordă acea nevoie fie fiziologică, fie de securitate, fie de apartenență și noi am ajuns și la concluzia că noi ca maturi suntem responsabili, da? Și noi nu ne îndeplinim acele obligații, să zic, cu toate că nu-mi place să spun obligații, cu toate că, mă rog, legislativ, da, sunt obligații de adult, de părinte, atunci când un copil, de exemplu, să aibă ce mânca sau să aibă un loc cald sau să se simtă în siguranță unde locuiește și mai nou toate momentele când copiii între ei, da, nu se înțeleg și între ei și noi ca maturi suntem un exemplu. Și în cazul că noi nu lăsăm de dorit, da, comportamentul nostru, sigur că acele nevoi de care au nevoie, care sunt necesare copiilor, nu le putem satisface. De asta, încă o dată, repet, că începem cu noi orice schimbare. Eu vă mulțumesc mult pentru timpul acordat astăzi. Faceți cum să-i spun, o analiză
analiză, da, a ceea ce voi sunteți, a ceea ce voi oferiți copiilor voștri sau chiar în genere copiilor care vă înconjoară și puneți accent pe dezvoltare personală, fiindcă mi-am confirmat încă o dată că cea mai bună investiție este în sine. Fiindcă toate informațiile acumulate în timp, la un moment dat, îți oferă și cele mai frumoase roade. Vă mulțumesc pentru această zi, da, de această întâlnire, așa am simțit-o eu, mai sufletistă când vorbesc despre nevoi și vă invit, da, iarăși să participați la tombolă și vă aștept și data viitoare. Zi frumoasă și cei care sunt în Republica Moldova, astăzi în Chișinău sunt diverse evenimente interesante, unde vă invit cu mare drag să participați. Acum vedem dacă și eu voi participa. Și dacă sunteți în centrul orașului, dați-mi de știre, poate, și ne vedem la o discuție tet-a-tet. Pa, pa, să aveți zi frumoasă!